Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Claudia și bine ați venit la rubrica pentru sănătate. Astăzi vom vorbi despre florile de soc, beneficii pentru sănătate și rețete. Te-ai gândit vreodată că simplele flori de soc infuzate au o serie de beneficii uluitoare pentru sănătatea ta? De la uzul extern până la cel intern, florile de soc nu încetează să uimească prin efectele sale pozitive, proprietăți laxative, sudorifice, antiinflamatoare și dezinfectante. Toate acestea și multe altele veți găsi prezentate aici. Socul înflorește în luna mai. Florile mici sunt dispuse în corole albe, care emană un parfum îmbietor. După ce petalele se scutură, rămân bobițe care se coc în iulie-august, devenind fructe negre, lucioase, cu suc roșu. De reținut că fructele de soc trebuie culese și folosite doar atunci când sunt bine coapte. Fructele verzi sunt toxice. Din fructe bine coapte se prepară dulceață, sirop sau cidru. Florile de soc sunt considerate unele din cele mai valoroase remedii naturale, fiind utilizate din timpuri străvechi în tratamentul bolilor respiratorii. Hipocrate, părintele medicinei, recomandă florile de soc ca medicamente pentru piept. În prezent, în medicina tradițională, aceste flori de soc sunt indicate pentru susținerea sistemului imunitar în tratamentul răcelilor, bronșitelor, pneumoniilor, pentru combaterea inflamației în boli cardiovasculare, în reumatism, pentru detoxifierea și curățarea rinichilor, pentru alungarea stresului și oboselii și multe altele. Preparatele cu flori de soc sunt un ajutor de nădejde în dietele de slăbire, având efect diuretic și depurativ. Flori de soc, beneficii și proprietăți. Florile de soc nu numai că sunt plăcute la gust și reconfortante, dar au darul de a îmbunătăți starea de sănătate, ajutând atât la prevenirea unor boli, cât și la tratarea lor. Remediile cu flori de soc te ajută să învingi virozele respiratorii. Ceaiul de soc este unul din cele mai cunoscute remedii folosite în răceli, gripă, febră, dureri în gât, tuse. Un studiu atestă că infuzia de soc poate ameliora simptomele virozelor cu până la 60%. Acest lucru se datorează proprietăților sudorifice, antivirale, imunostimulatoare și antiinflamatoare ale socului. Interesant de știut, ceaiul de soc a fost folosit în timpul epidemiei de gripă din Panama în anul 1995. Florile de soc sunt pe placul inimii. Consumate sub formă de infuzii, tinctură sau socată, fără zahăr, florile de soc ajută la scăderea colesterolului și a grăsimilor din sânge, potrivit unui studiu efectuat la Institutul American al Sănătății Inimii. Efectele pozitive asupra inimii și vaselor de sânge se datorează antioxidanților din soc. Florile de soc și detoxifierea. Datorită proprietăților laxative și depurative, florile de soc sunt eficiente în tratarea și prevenirea constipației. Astfel, stimulează detoxifierea intestinală și ajută la reglarea digestiei. Tocmai de aceea, persoanele care își propun să slăbească pot recurge la o dietă cu flori de soc, adică vor consuma ceai de soc, socată fără zahăr sau tinctură de soc. Dar cel mai bine este să apeleze la sfatul unui medic cu competență în apifitoterapie. Socata, tratament pentru rinichi. O cură de socată la începutul verii este cel mai bun tratament natural pentru rinichi, mai ales dacă înlocuiești zahărul cu miere. Consumul de socată stimulează puternic funcția rinichilor, ajută la prevenirea pietrelor la rinichi și a infecțiilor urinare. De asemenea, această băutură poate reduce retenția de apă în țesuturi, o problemă specifică sezonului cald. Specialiștii în fitoterapie susțin că persoanele predispuse la pielonefrită, cistite, pot face o cură de 1-2 săptămâni cu socată. Ajutor în lupta contra cancerului. Cercetările arată că bioflavonoidele și antocianinele din florile de soc, substanțe cu puternic efect antioxidant, prezintă potențial în combaterea cancerului. Asociate unui stil de viață sănătos, remediile pe bază de soc aduc un plus de speranță împotriva redutabilei boli.
Studii derulate în Israel demonstrează că socul are capacitatea pe de o parte de a proteja celulele împotriva deteriorării, iar pe de altă parte de a stimula sistemul imunitar să lupte împotriva mutațiilor celulare. Florile de soc leac pentru dureri. Fitoterapeuții recomandă diverse remedii cu flori de soc pentru calmarea diverselor tipuri de dureri, în reumatism, dureri de cap, mai ales cele care apar pe fond de stres și epuizare fizică, în dureri musculare după efort fizic intens, lovituri, contuzii. Precauții și contraindicații. Deși în majoritatea cazurilor, în contextul unor recomandări medicale de specialitate, tratamentele cu flori de soc se dovedesc foarte utile, totuși trebuie avute în vedere și unele efecte secundare pe care aceste plante le pot avea. Iată ce riscuri posibile se asociază cu consumul florilor de soc. În doze mari, substanțele laxative din florile de soc pot cauza tulburări intestinale și diaree. Florile și fructele de soc pot avea efect vomitiv, provocând greață și vărsături atunci când sunt consumate crude sau în cantități supradozate. Persoanele care dezvoltă erupții cutanate sau dificultăți respiratorii după consumul de preparate pe bază de soc trebuie să se prezinte la medic, deoarece poate fi vorba despre o alergie la soc. Contraindicații: fructele necoapte, frunzele, tulpinele și rădăcinile de soc nu se consumă pentru că sunt otrăvitoare. Persoanele cu boli inflamatorii intestinale, boli autoimune sau sistem imunitar slăbit nu trebuie să consume remedii pe bază de soc. Preparatele pe bază de soc pot interacționa cu medicamentele diuretice, așa că nu se asociază. Consultați un medic cu specializare în apifitoterapie înainte de a urma un tratament cu flori de soc. Ce se face din flori de soc? Din flori de soc se pot face, în general, băuturi parfumate și răcoritoare, cum este celebra socată, dar și sirop de soc, cidru ori suc. Bineînțeles că aceste flori se utilizează și pentru ceai de soc. Și nu în ultimul rând, florile de soc pot fi preparate sub formă de dulceață, șerbet sau pot fi adăugate în deserturi, tarte, salată de fructe. Ceaiul de soc. Pentru a prepara ceaiul de soc, căruia în poporii se mai spune și ceai elvețian, ai nevoie de o linguriță de flori de soc uscate și mărunțite, care se adaugă într-o cană cu apă fierbinte. Se lasă la infuzat 10 minute, se filtrează și se consumă cald. Se beau 2-3 căni pe zi, între mese. Infuzia de soc este folosită de obicei pentru a reduce febra, în răceli, gripă, pentru tuse, în bronșită, dar și ca remediu diuretic și depurativ, în boli de rinichi, în gută sau în cura de slăbire. Tinctura de soc. Într-un vas de sticlă se pun 15 linguri de pulbere din flori de soc, peste care se adaugă 400 de ml de alcool alimentar. Se lasă la macerat timp de 2 săptămâni, după care se filtrează, iar tinctura se păstrează în sticle închise ermetic. Se administrează de obicei câte 50 de picături, dizolvate într-un pahar cu apă. Ulei de soc. Se folosesc tot 15 linguri de flori de soc mărunțite, peste care se toarnă 500 de ml de ulei de măsline. După ce se lasă la macerat 2 săptămâni, se strecoară, iar uleiul rezultat se păstrează într-o sticlă închisă la culoare. Se folosește ca ulei de masaj în caz de febră, dureri musculare, dureri articulare, adică în reumatism, contuzii, pentru eliminarea celulitei sau hidratarea pielii uscate. Cataplasme cu flori de soc. Se pregătesc dintr-o mână de flori de soc mărunțite, care se lasă la înmuiat în apă caldă timp de 1-2 ore. Apoi se aplică direct pe locul dureros, se acoperă cu tifon și se lasă o oră să acționeze. Socul poate fi consumat tot timpul anului în preparate cu flori proaspete pe care le putem pune la congelator, la uscat sau cumpărând pur și simplu ceai de soc din plafare. Aceasta este propunerea mea de astăzi. Dacă aveți întrebări, vă rog să le puneți cu încredere. Voi reveni cu detalii complete și despre alte plante miraculoase. Multă sănătate, dragii mei!